sunt din Caracal, județul Olt, membru al filialei Olt, din clubul Caracal. Sunt pasionat de porumbei încă din 2010. Am început așa, pentru o mică pasiune de când eram copil și am vrut să realizez și câteva rezultate notabile până muncă. Primele rezultate au început să apară încă din 2015, care au fost locul 1 național, alt național palmares și locul 2 național, alt național palmares. După, în 2016, am mutat crescătoria la 2 km distanță, o crescătorie nouă, unde este și acum și în momentul acesta. Din 2016, rezultatele la noua crescătorie au început să apară încă din 2020. Deci, la vreo 4 ani au început să apară și rezultatele pe podiul național în această crescătorie. Anul cel mai bun pentru mine și care va propulsa pe podiul național și podiul european a fost anul 2021, în care am putut să iau 11 locuri de podiul național, începând de la porumbel, viteză crescător și până la azi național, porumbel și crescător. În total, de când sunt membru Columbofil, în 2010, am reușit să ocup 17 locuri de podium național. Categoria de zbor, nu am o anumită categorie, zbor porumbei de la 100 la 1000, dar prima dată am început cu viteza. Ținând cont că până ajunge la maraton, porumbei la maraton, trebuie să învăț să recuperez porumbei, trebuie să învăț să țin porumbei în mână și așa am început de la viteză. Și zbor în continuare, inclusiv maratonul. Anul 2022, prin schimbare de rută, am fost nevoit să ne ducem cu etapele de maraton în Polonia. Și am sărit de la etapa de demifond de 410 cu porumbei la 854 de km. A fost mai ușor față de fondurile care le avem chiar la poalele muntelui în Polonia. În 2022, introducând toți porumbei pe podiul național la marcă, am început să nu mă mai grăbesc, pentru că am început să fiu un pic mai relaxat, că până o să caut anumiți, iar la fel porumbei care o să aducă rezultate, o să dureze cel puțin 2-3 ani de zile, introducând acei porumbei de top național amator. Acum, în 2023, sezonul este foarte rece, a fost un sezon foarte încurcat, deja suntem la a 3-a etapă de concurs, urmează în 4 zile etapa a 4-a, un sezon în care n-am putut să antrenez porumbei, n-am putut să fiu la programul care îl aveam inițial și anume dimineața la 5:30 antrenament, pentru că erau cel puțin 6-7 grade. Și porumbei momentan ies afară când este cald. Poate să iasă o zi, o dată pe zi, poate să iasă de 2 ori la 3 zile, depinde cum e. Acum plouă la fel, temperatură scăzută, n-au ieșit afară. Să sperăm că ușor, ușor timpul se va îmbunătăți, vor începe căldurile și putem să intrăm în ritmul care îl vrem și de care avem nevoie. Crescătoria este formată din 5 compartimente, și anume 2 compartimente de mascul văduv, un compartiment de femele văduve, unul de pui și unul de matcă. În compartimentele de zbor am câte 12 boxe și anume un total de 48 de porumbei plec la zbor la început de sezon. Poate să mai fie 1, 2, 3 în plus.
că pot să mai întâmple și accidente, răpitoare, mai multe. Porumbeii sunt zburați la văduvie tot timpul sezonului, începând de la prima până la ultima etapă de maraton. Ultima etapă de maraton în planul de zbor. Apoi, anul trecut n-am reușit să zbor și se cunoaște anul acesta, încă nu avem baza mii așa cum trebuie, nu au experiența necesară, dar să sperăm că anul acesta o să putem să zburăm. În compartimentul de matcă dețin un număr de 12-13 cupluri și am 2-3 perechi de doici. Am încercat să opresc la matcă și să introduc porumbei de top național, care i-am avut și încă i-am, să găsesc un drum mai scurt cât de cât spre succes. Antrenamentele porumbeilor le fac dimineața și seara. Acum, fiind o vreme capricioasă, ies la antrenament mai rar și când este vreme bună. Dar, în principiu, dimineața, la ora 5:30, este trezirea, o oră masculii, o oră femelele, seara la fel, o oră masculii, o oră femelele, după la odihnă. Mâncarea este numai la sac și anume de la Versele Laga, m-am mai spus, Jerry, Superstar, Energy și Champions când dau pui, zburătorii sunt perecheați înainte de sezon. Și mâncarea o primesc, nu este un program anume, și mâncarea o primesc în funcție de etapă, cât este de grea sau cât este de ușoară. Hrănirea la femele, în general, o fac în hrănitoare, popodea. La masculi depinde de etapa de care am nevoie și depinde de etapa care bag, pentru că eu în același compartiment zbor și viteză, și demifond, și fond, și maraton, cu același număr de porumbei. La unii masculi, înainte de etapă, de 2-3 zile, le mai pun mâncare individuală în funcție de etapa pe care o zbor. Și la etapa pe care îi angajez la cei porumbei. În rest, femelele primesc la comun mâncarea care e nevoie. Dacă văd că am o etapă, de exemplu, am o etapă de maraton, îmbarcarea este miercurea, îi hrănesc la comun femelele cu 2-3 zile înainte, cum trebuie, și după aceea cele care urmează să fie îmbarcate la etapa de demifond, și anume care este vinerea, încerc să le slăbesc în așa fel încât să le aduc la starea care îmi doresc să fie. Produsele pe care le folosesc, o parte sunt de la CES Pharma, le folosesc încă din anul 2020, și anume aminofortele care l-am folosit atunci prima dată, am fost foarte mulțumit și ca și recuperator. Mai folosesc Haiti Oil în combinație cu Biotixul, și anume îl folosesc a doua zi după sosire, două zile consecutiv, și mai folosesc la fel după ce dau 2 zile consecutiv de Haiti Oil cu Biotix, mai folosesc Moractiv cu Detoxul. Părerea mea că sunt niște produse care și-au făcut treaba până acum, la fel ca și Impactul, care îl folosesc, cu 2 zile la fel înainte de ziua îmbărcării, și văd că porumbeii se comportă foarte bine. Acum, momentan, femelele sunt afară, le observ, încerc să fac observația la ele. Ca și la masculii trebuie să mă uit în boxe. Femelele sunt în voliera de afară pentru a vedea cum se comportă la gâniați, dacă este totul bine, dacă nu e moale, dacă au nevoie de ceva. Până acum văd că totul este ok. Etapa de 410 am avut-o sâmbătă și porumbeii s-au strâns destul de bine. Ca și
recuperare. Produsele Chest Pharma, după mine, mi se par foarte bune, aducând un plus porumbeilor, pe care le observ la 2 zile după administrare. Că dacă dăm un produs, oricare ar fi el, și nu observăm în 2 zile ceva îmbunătățire, înseamnă că acel produs nu-și face treaba și îl dăm degeaba, pătimim și porumbeii, ne pătimim și noi. Treaba este ca să nu facem exces și de produse. În mare parte m-am uitat, multă lume fac exces în fiecare apă, pe fiecare masă administrată. Eu încerc cât de cât ca produsele să le dau seara, mănâncă mai cu poftă față de dimineață. Dimineață încerc să le dau apă curată, că bea un pic mai puțin, și mâncare la fel. Pe mâncare încerc să nu pun nimic. Să fie mâncarea cât mai curată. Părerea mea că produsele de la Chest ne ajută destul de bine, ținând cont că sunt făcute pentru columbofilii care muncesc destul de mult cu porumbei și care vor să aibă un plus în volierile lor. Puii, părerea mea că puii trebuie concurați. Cel puțin pe zona noastră îi concurăm până la 300-350 de kilometri. Avem și etape de derby de 500 și 50 de kilometri, dar acolo e un pic mai greu. Vin mai rar, poate să fie și catastrofe la etapele astea. Anul trecut n-am reușit să zbor puii și deja se și vede anul acesta. Nu numai la mine, ci la alți crescători. Până acum sunt crescători care au lăsat deja jumătate din lot, deja de la a 3-a etapă. Puii trebuie selectați din primul an de naștere, pentru că ajungem să ținem mai mulți, avem încredere în ei, bineînțeles, mai ales din ce perechi facem, dar nu știm niciodată ce au în cap. Putem să-l ținem toată iarna și la primul antrenament, când începem cu maturii, poate să se piardă. De aceea sunt foarte benefice concursurile cu pui sau cum poate fiecare, antrenamentele măcar până la 200-400 de km. Vă prezint femela 105003 de 2018, care în anul 2021 ocupă locul 3 mondial, categoria H Olimpic, și locul 1 național. Ea este soră de mamă cu 171-32, care este locul 1 european all-round. Este o femelă foarte agilă, foarte energică, în mare parte cam toată familia este așa. Acum trebuie să depun al 2-lea ou. Vă prezint masculul 1007-132 de 2019, care în anul 2021 ocupă 5 locuri de 1, locul 1 din 17.000 de porumbei, locul 1 din 15.000 de porumbei, locul 1 din 13.000 de porumbei. La etapa de 680 de km ocupă locul 1 din 4.000, aproximativ 500 de porumbei. El este locul 1 mondial, categoria all-round, 6 etape peste 300, cu un punctaj, credem că record. El este la fel frate de mamă cu femela prezentată anterior. Vă prezint femela 1110-427 de 2018, care în anul 2021 ocupă locul 2 național, azi național. Ea este soră de tată cu locul 3 național, azi național tineret în 2020 și locul 3 național palmares în
1. Ea mai este soră de tată, la fel cu locul 2 național, la național palmares 2015. În 2020, la etapa de Izium, 1150 de km, ocupă locul 16 din 18.000 de porumbei.